Hai, salut și bine te-am găsit la un nou tutorial. În acest videoclip vreau să vă explic câteva lucruri de bază ce țin de software-ul dedicat pentru DJ Traktor Pro 3 sau Pro 4, bineînțeles. Pentru început, dacă nu ați descărcat deja software-ul, nu l-ați cumpărat, puteți intra pe nativeinstruments.com la DJing și aveți aici opțiunile de a cumpăra Traktor Pro 4. Posibil la voi să apară și Traktor Pro 3, nu sunt sigur. Eu am deja licența, pot să o observ la My Products and Serials și putem observa că am deja înregistrat produsul Traktor Pro 3. Eu am instalat deja software-ul și să spunem, ipotetic vorbind, că nu știm cum să folosim programul. Ei bine, pentru început este foarte important să cunoașteți cele două părți componente, zic eu, ale acestui program. În primul rând, partea de mixaj, bineînțeles, cu waveform-urile de la muzică și partea de fișiere și vizualizare a listelor de melodii, a playlist-ului mai exact, unde în partea stângă puteți observa diverse foldere, cum și fișierele din calculatorul vostru. Eu am intrat în C, de exemplu la un Clubhouse și avem aici câteva melodii. La voi sunt șanse mari să nu fie analizate melodiile. Cum facem treaba asta? Selectăm folderul unde avem piesele respective și dăm click dreapta și apăsăm pe Analiz, Async. Foarte important este să nu modificați nimic în zona aceasta, să lăsați totul automat, să-și facă treaba și să analizeze piesele singur. La mine, cum piesele deja erau analizate, nu a durat mult, dar să spunem că, de exemplu, vrem să analizăm o piesă din nou de la zero. De exemplu, A Bar Song de la Tipsy. Putem da analiz separat la fiecare piesă în parte, în cazul în care nu vrem să analizăm toate fișierele din nou, ci doar un fișier pe care l-am adăugat nou, o melodie nouă. În principiu puteți face drag and drop, să selectați un canal de muzică, foarte important bineînțeles, dacă sunteți conectat la laptop cu o consolă și nu vă ia sunetul corect, trebuie să intrați la setări, aici în dreapta sus, iar mai apoi la Audio Setup, să selectați Audio Device-ul. În cazul meu de față, voi selecta un Realtek. Important este să fie pe Shared Mode pentru a nu consuma foarte multe resurse și a vă îngreuna latența. Pentru alte setări foarte importante, puteți verifica Output Routing pentru a selecta în mod corect ieșirile de monitor și de master și alte setări foarte importante le aflați aici la Control Manager, unde puteți adăuga, de exemplu, keymap-uri pentru diverse console.